Eu, din păcate, nu am avut informația necesară, nu știam ce înseamnă ofițer, subofițer. Pentru mine, din zona în care vin eu, de asta spun că de regulă copiii din satele limitrofe mai nevoiași oarecum nu înțeleg concret, n-au informație actualizată la zi, care, cum, unde e cariera, pe ce linie poți să mergi, care ar fi punctele cheie. Sunt în cadrul Academiei și după o lună, 2, 3, un an, îmi dau seama că nu-mi place. Okay. Vreau să plec. Ce se întâmplă? Sunt obligat, am o perioadă contractuală, sunt obligat să rămân în Ministerul Afacerilor Interne, dacă da, cât timp, cum pot să părăsesc și ce cheltuieli am dacă părăsesc instituția. Bun, sunt candidat și vreau să urmez strict școala de poliție, jandarmerie, pompieri, poliție de frontieră. Ce condiții obligatorii trebuie să întrunesc și din ce dau examen. Examenul este unitar, am examenul în aceleași materii pentru toate școlile, inclusiv de pompieri. La școală, cum foarte bine zici, măcar e predictibil. Știi că va fi, știi tematica, la fel și la Academie, poți să te pregătești și pentru anul și peste 2 ani. Dar sus externă, uite și tu acum cu bugetul țării și cu toată situația economică, noi nu ne pricepem, dar vedem consecințele. Anul ăsta clar nu va fi sursă externă, poate să spunem idilic, poate la final de an, dar nu cred, și abia la anul, de la jumătatea anului viitor încolo. Dar iarăși nu e garantat. S-ar putea să zică, domnule, știi ceva? Mai înființăm o școală sau crește numărul de candidați. Nu știi. Sursa externă este o loterie. Să nu faci asta cu ultimul jalon. Și dacă te afli la primul 3 km de alergare, am dreptul să ridic manechinul de cap. Ce greșeli îți atragă eliminarea? Salutare! Numele meu este Andrei Cucolea, sunt absolvent al Academiei de Poliție Alexandru Ancuza și absolvent al Școlii Militare de Subofițeri Petru Areș Fălticeni. În cei peste 10 ani de când pregătesc pentru proba sportivă privind admiterea în MAI ori MAPN, am primit mii de întrebări despre ce înseamnă această admitere, care sunt pașii, care sunt modalitățile de a intra în aceste ministere. Iar acum, prin acest proiect inedit, podcastul Devino Polițist, vom încerca să aducem toată informația în aceste emisiuni pentru ca tu să-ți dai seama de modalitatea prin care vrei să intri în Ministerul de Interne ori Ministerul Apărării Naționale, după caz ca beneficiar, și în felul acesta să știi drumul pe care dorești să ți-l alegi. Astăzi îl am alături de mine pe George Ivan. George Ivan, din punctul meu de vedere, un coleg, un bun prieten de-al meu, care în ultimii ani a avut un aport foarte important pentru actualii agenți de poliție de când s-a introdus legislația și logica ca în examenele privind admiterea în școlile postliceale ale Ministerului Afacerilor Interne. Și mă bucur să-l am aici, dar l-aș ruga să ne prezinte el mai bine cine este, cu ce se ocupă și care este linia pe care vrea să o împărtășească cu viitorii candidați la Academia de Poliție, școlile de poliție după caz și cei care vor să urmeze această linie ca beneficiar fiind Ministerul Apărării Naționale. Andrei, mulțumesc foarte mult. Cred că acest podcast va fi foarte util și ai zis foarte bine, pentru că până în acest moment multă lume nu știe exact în ce direcție să meargă, de unde să ia informații și de multe ori informațiile sunt contradictorii. Iar în acest podcast, prin ceea ce vom discuta astăzi, prin invitații din următoare podcasturi și prin alte materiale educative pe care o să le facem noi în perioada următoare, cred că vom clarifica. Și cred că în următorii ani de aici va porni punctul zero de informație. Va fi informație reală, autentică, așa cum trebuie. Și mulțumesc foarte mult că începem împreună acest podcast. Și da, mulți oameni au trecut, să spunem, prin pregătirile pe care le-am făcut în zona de legislație și de logică. Am fost și acum la jurământ, am dat mâna și m-am salutat cu foarte mulți candidați care au fost acum la Câmpina. Eu am terminat Academia de Poliție la drept, timp de 4 ani de zile am studiat acolo la licență și după aceea am făcut masterul la Academia Națională de Informație în zona de cercetare, pe relații internaționale și studii de inteligență. Am lucrat în Ministerul Afacerilor Interne timp de 4 ani și jumătate în zona de proiecte strategice și documente publice. Acolo am scris mai multe documente care au devenit hotărâri de guvern.
am ajutat la modificarea unor legi, am scris mai multe ordine de ministru și de acolo îmi vine și pasiunea cu actele normative și poate și ușurința prin care reușesc să le explic celor care facem pregătire. Și după aceea am lucrat la Consiliul Europei. La Consiliul Europei am lucrat timp de 1 an de zile și am coordonat împreună cu echipa de acolo tot ceea ce înseamnă zona de Balcan pe partea de criminalitate informatică, creșterea capacității operaționale în toată zona de Balcan. Cred că 2 ani de zile deja mă dedic foarte mult acestui proiect educațional. Mi se pare un proiect foarte, foarte util. De ce? Pentru că și eu când eram candidat nu știam de unde să învăț. Aveam o grămadă de manuale, profesorii de la mine din oraș spuneau ceva, candidați din alte orașe spuneau altceva, căutai pe forumuri altceva, n-aveai Facebook-ul sau Instagram ca acum să pui întrebări. Dacă te duceai la IPJ, băteai la o ușiță de lemn, bună ziua, e admitere? Deschidea ușița, spunea nu e admitere și închidea, adică nu era chiar ca acum. Acum sunt candidați care, nu știu, se supără că anunțul n-a fost publicat la ora 4, ci la ora 6. Ceea ce îi înțeleg și pe ei, dar față de vremurile pe care le-am prins noi, chiar noi doi, că am fost colegi de academie, lucrurile sunt diferite acum. Iar Devino Polițist a început fix din această nevoie, să fie totul într-un singur loc, practic, și să nu mai stai să cauți în stânga și în dreapta. Să fie ceva calitativ, ceva de încredere. Și uite că acum avem un proiect care se dezvoltă din ce în ce mai mult, sunt super entuziasmat de ce o să fie în viitor apropiat și chiar mă bucur să zic că Devino Polițist atinge acum toate admiterile și toate tipurile de angajare în Ministerul Afacerilor Interne și nu numai. Și va fi un proiect, este deja un proiect național și va fi un proiect consolidat în următorii ani. Ai zis foarte bine și mi-a plăcut că ai atins un punct interesant unde m-am regăsit instantaneu. Nu știam despre Academia de Poliție, nu știam despre celelalte tipuri de admiteri. Iar eu personal m-am regăsit în această situație. De foarte multe ori am primit întrebarea ai terminat școala de subofițeri și ai mers la fără frecvență. Nu. Eu, din păcate, nu am avut informația necesară, nu știam ce înseamnă ofițer, subofițer. Pentru mine, din zona în care vin eu, de asta spun că de regulă copiii din satele limitrofe mai nevoiași oarecum nu înțeleg concret, n-au informație actualizată la zi, care, cum, unde e cariera, pe ce linie poți să mergi, care ar fi punctele cheie. Și eu m-am dus din prima spre școala de subofițeri, cum foarte mulți colegi de-ai noștri fac acum. Dar mi-a părut rău că nu am încercat și la Academia de Poliție Alexandru Ioan Cuza, adică am avut mereu acest regret. Sunt pe premiza copilul care nu plânge, nu primește. Iar ulterior am mers spre Academia de Poliție și am mers la zi în continuare. Ei, cred că acest podcast și mai ales podcastul de astăzi, aș vrea să mergem spre această linie. Poliție, jandarmerie, pompieri, Academie, școlile de agenți, ce cauți tu în calitate de candidat? Ce ți se potrivește? Cred că aici vreau să atingem foarte mult linia, să ne dăm seama ce doresc viitorii candidați, să știe concret ce înseamnă Academia de Poliție, ce înseamnă școala de subofițeri, ce înseamnă, care e diferența dintre agenți și subofițeri de jandarmi și pompieri, după caz, și care este mai concret drumul lui și cum poate să parcurgă aceste drumuri. Ce vreau să adaug că acest podcast va fi foarte important pentru că în ultimii ani tot s-a modificat. Noi am dat acum peste 10 ani de zile și e aproape, nu neapărat total diferit, dar în mare parte diferită admiterea. Și proba scrisă, și proba sportivă, și ordinea probelor. Și din păcate sunt candidați care vin cu niște preconcepții pe care poate tații sau mamele care au dat poate mai de mult vin cu informații foarte vechi și zic păi la școală nu se dă doar română și engleză? Nu, de 4 ani de zile avem legislație. Înainte de asta era doar română și engleză, la sport. Nu se mai dă traseu, nu se mai dă rezistența, cum am dat noi? Nu, acum este traseu aplicativ. De asta acest podcast e foarte util să clarificăm un pic toate aceste confuzii care mai apar cu toți candidații. Acum că ai dus în discuție ordinea probelor, chiar aici e o discuție foarte amplă, că înainte, știi că noi am prins, prima probă era... Medicală. Proba medicală. Acum e ultima probă. Ei bine, candidatul de regulă, pe bună dreptate, este frustrat să treci toate probele care sunt foarte grele. Proba psihologică, proba sportivă și proba scrisă și apoi să-ți dai seama că o analiză medicală, din păcate, te-a scos din joc. Eu mereu, candidaților pe care îi pregătesc, le recomand să meargă să-și facă un set de analize complet, conform baremului medical,
pentru a preîntâmpina această situație. Mai ales că baremul medical este pe internet. Este pe internet. Și poți să iei baremul medical și să iei, într-adevăr, durează un pic să te uiți în tot, dar te uiți acolo și vezi ce ar putea să te elimine și nu. Durează și costă pentru unii destul de mult, pentru Și că asta să-ți faci adevărat. toate analizele costă. Și trebuie specificat că au fost cazuri unde unii doctori la privat au zis, ești ok, adică îți dau un exemplu, forma de platfus pe care o ai se acceptă și au ajuns candidații în examen și au fost declarați inapți la ultima probă, proba medicală. Și gândește, să stai 2 ani să te pregătești Exact. pentru toate probele, sportiv, scris, psihologic, și apoi să te duci să spună că de fapt ești inapt la medical. Dar oricum, recomandarea mea pentru toți candidații care doresc să urmeze această linie este să meargă mai întâi să-și facă un set de analize complet, conform baremului medical. Și nu mai știu exact care sunt toate policlinicile MAI ar fi indicate. Eu de regulă îi trimit la policlinica MAI. Băi, dacă ție spune doctorul MAI Te duci la sursa efectivă. Da, ești ok, La e revedere. clar că după 6 luni, dacă te verifică același doctor, nu o să spună stai că acum nu mai ești ok. Adică, Doamne ferește, dacă intervin niște probleme medicale grave. Aici, Doamne ferește, să nu fie cazul. Oricum, în București e clar, e policlinica Crețulescu unde trebuie să meargă, nu mai știu exact în țară. Oricum, sigur găsesc pe internet aceste informații. Aceste informații. Știu că sunt trei policlinici care sunt destinate strict acestui barem medical. Acum, asta cu proba medicală s-a modificat în pandemie. Pentru că se strângeau la început foarte mulți candidați, stăteau la oaltă. Țin minte și eu când am dat la Academie, eram în fața locului unde trebuia să facem noi, proba medicală la mine în Brăila, și eram foarte mulți pe scări adunați și atunci a început să ne trieze. Probabil vom vedea în viitor apropiat dacă se modifică sau nu. De asta e important să avem informații actuale, pentru că, uite, se mai modifică din când în când, la jumătate de an. Dar cum ți se pare? Ți se pare mai benefic acum să fie proba medicală ultima sau era mai benefic să fie prima? Sincer, cred că la început, pentru că uneori e posibil să fie niște lucruri pe care să nu știi și să apară. Doar că poate e vorba și de logistică. Acum trebuie să înțelegem și partea ministerului. Poate logistica nu-i permite, poate nu mai au personal, că s-a mai pensionat, a mai plecat. De asta, personal, pentru interesul candidaților, da, mai întâi să fie medicalul, să fie psihologică, știi una și bună. Pentru că sportul și scrisul le controlezi. Faci o simulare, știi care e nivelul, te duci. Dar la psihologic ai emoții și se întâmplă poate pici, iar la medical se întâmplă, nu știu, să ai o problemă ascunsă prin sânge sau pe la ochi, despre care habar să n-ai, să fi fost sănătos toată viața și apoi te elimină. Și mai bine să te elimine din prima, cu ghilimele de rigoare, decât să stai, cum ai zis și tu, să înveți la scris, să te pregătești la sport, să investești bani și timp și să ai surpriza asta la final. Deci aș tinde mai mult spre candidat, recunosc, dar vom vedea și mea eu ce părere are în viitor apropiat. Vreau să intru în Ministerul de Interne. Hai! Te așteptăm. Din nou. Care sunt variantele? Am Academia de Poliție, am școlile post-liceale ale Ministerului Afacerilor Interne, poliție, jandarmerie, pompieri, poliție de frontieră. Exact. Am încadrare pe resurse externă, când se scot locuri, și mai am beneficiarii care sunt tot legați de Ministerul de Interne. Beneficiari despre care foarte puțină lume știe, din păcate, și sunt niște locuri, din punct de vedere, foarte ușor accesibile uneori, au rămas libere. Dar aș vrea să le luăm, ca să fie foarte clar, să le luăm pe rând, să înțeleagă candidatul ce înseamnă fiecare în parte. Exact. Și aș începe cu Academia de Poliție, licență. Exact. La Academia de Poliție, la licență, e cam cea mai veche, clasică. Ori 4 ani sau 3 ani de studii, ai de învățat limba română, engleză și istorie. Într-adevăr, la un nivel un pic mai ridicat decât la BAC, cel puțin la istorie și la română, dar cred că și la engleză, sincer. La engleză aș spune că undeva nivel de Cambridge, da? FCE-ul. Ai 90 de întrebări la proba scrisă, la proba sportivă avem traseu aplicativ, care se dă acum și la școli și la celelalte probe de MAI, iar după 3/4 ani, în funcție de specializarea la care prinzi, tu devii ofițer. În Academie ai specializare și de poliție, și de jandarmerie, și de frontieră. La poliție ai subspecializări după 1 an de zile și poți să ai criminalistică, rutieră, ordine publică. Deci dacă te interesează să vii în Ministerul Afacerilor Interne printr-o formă de învățământ și să ai o plajă întreagă de oportunități, Academia de Poliție îți oferă cel mai multe, pentru că practic într-un singur loc ai cam toate specializările din Ministerul Afacerilor Interne.
Nu mai spun că la finalul Academiei mai sunt și alți beneficiari care recrutează. Servicii secrete, SPP, care iau o parte din candidații care se remarcă ca medie sau ca interes pentru genul acesta de activitate. Și dai admiterea în vară, în toamnă ești student. După 3 ani, dacă ești la ordine de siguranță publică sau după 4 ani la drept, primești automat funcție de ofițer. Pentru că sunt oameni care consideră, ok, intru la Academie, dar îmi garantează loc de muncă? Da. Toți cei care intră la Academie primesc loc de muncă și vor primi loc de muncă în funcție de notele obținute în Academie. Nu în funcție de medie. Media o iei foarte bine, bravo, ai intrat. Dar, după ce intri în Academie, ai 3 sau 4 ani de studii și în funcție de media de la probele, de la materie de studiu și din practică, la final se face un clasament, se face repartiție. Cum e repartiția? Te duci în amfiteatru mare, știm amândoi amfiteatrul respectiv, uneori se mai spune dormitorul mare în anumite momente, dar noi eram oameni serioși și nu dădeam curs acestei... Niciodată. Și te duci în amfiteatru mare și se pune lista de locuri. Și se spune, cine e primul ca medie? Andrei, tu unde vrei să prinzi? Eu vreau la București. Nu e loc. Știi că asta am făcut-o când am absolvit Academia. Ne-am dus la fel în amfiteatru să ne alegem locurile. Da. Ne-au ridicat în picioare, au ajuns la mine. Nu eram primul, s-au luat locurile. Asta e, tăiem la montaj aici. Nici ultimul. Dar foarte interesant că când am ales locul, Piatra Neamț. Păi stai că nu e loc. Eu în continuu, Piatra Neamț. Dar nu, chiar era o glumă. Eu mi-am dorit să rămân în București și nu regret nici acum decizia. Cred că am luat o decizie bună. La MAPN, dacă vrei să mergi la locurile școlarizate de Academia de Poliție, beneficiar fiind MAPN, Ministerul Apărării Naționale, acolo ai alte locuri și alte probe sportive. Iar probele sportive, din punctul meu de vedere, sunt mai ușoare, sunt mai accesibile și sunt la fel doar admis-respins. Ca să înțelegi, anul trecut, din 25 de locuri pe care le-a avut Ministerul Apărării Naționale în cadrul Academiei Poliție, le-au ocupat 25 de fete. De ce? Pentru că băieții aleargă mai tare, dar învață mai puțin. Ei bine, cred că și anul acesta sunt 26 de locuri și o să vezi că o să fie foarte, foarte multe fete care o să candideze pe aceste locuri. De ce? Pentru că e simplu, știm că proba sportivă este un impediment. Chiar este un impediment uneori pentru fetele, poate, care nu au atât de multe abilități pe zona aceasta sportivă și poate nu au o genă sportivă, nu răspund atât de bine la un program de pregătire și automat această linie unde au niște probe mai ușoare, fără să aibă notă la proba sportivă, e clar că e o linie de parcurs. Asta e important pentru că la Academie, efectiv, nota de la proba sportivă are o pondere în nota finală. 40%. Exact. Adică când ai doar admis, respins, e altfel. Dar vreau să fac o scurtă la fel legat de repartiție, pentru că noi aveam o glumă și nu o credeam până am ajuns în anul 4, că la repartiție se strică prieteniile. Și s-a întâmplat să avem certuri și în clasă și pe la alte specializări, pentru că se întâmplau să fie, nu știu, 2 fete foarte bune prietene de-a lungul Academiei, au învățat împreună și vreau același oraș și era un singur loc. Uite acolo, bătălie. Și după repartiție n-am mai vorbit, pentru că una a luat și cealaltă nu. Și am mai avut o situație, acum nu știu, ne-au povestit-o profesorii mai în etate, să spunem așa, el și ea logodiți, vreau să prind într-un oraș, era un singur loc disponibil, el l-a ales și a trebuit să alegă într-un alt oraș. Deci se întâmplă astfel de lucruri la repartiție, ai crede că nu, dar se întâmplă și nu doar la Academie, ci și la școală, la Câmpina, la Cluj, la Fălticeni, o să vorbim imediat despre ele, dar repartiția asta, ca să finalizez ce începusem atunci, Academia se termină cu o repartiție, la fel ca orice altă școală de învățământ din MEAI. Și după repartiție te duci și servești patria, da? După o lună de zile primești postul de ofițer în MEAI. Bun. Sunt clasa 12-a. Ok. Sunt viitor candidat al Academiei de Poliție. Ok. Și nu reușesc la Academia de Poliție. Pot să merg mai departe la o școală post-liceală? Este important cum n-ai reușit. Că, de exemplu, dacă tu pici proba psihologică, 6 luni de zile nu mai ai voie să dai. Și următoarea admitere la care ai fi putut participa era cea de la școlile post-liceale din Ministerul Afacerilor Interne. Sunt 6 la număr. Avem așa, 2 de
poliție la Câmpina și Cluj, mai avem 2 de jandarmerie la Fălticeni și Drăgășani, una de frontieră la Oradea și una la Boldești, de pompieri. Sunt 6. Bun. Să spunem că n-ai picat la proba psihologică, să spunem că ai picat la proba sportivă sau la cea scrisă, sau n-ai avut medie. Te duci la una din școlile MEAI. Dat fiind că ai dat la Academia de Poliție, ți-aș recomanda, dacă ai dat de exemplu la poliție, ți-aș recomanda să mergi spre Câmpina sau Cluj. De ce? Pentru că și acolo e limba română și limba engleză, într-adevăr mai puține întrebări. La Academie ai 30 de întrebări română, 30 de istorie, 30 de engleză. La școli ai 40 de română, 15 de engleză și de 4 ani de zile s-a introdus legislație specifică MEAI, educație civică, instituții politice și logică. Deci, scade nivelul de engleză și de limba română ca dificultate, dar crește dificultatea examenului prin introducerea unor noi materii. Deci dacă piși la Academie în vară, păstrezi materia de română și engleză, da, o păstrezi în cap, o recapitulezi, dar începi să înveți la legislație, pentru că acolo s-ar putea să ai niște surprize, că nu e chiar atât de ușor, fiindcă ai de învățat 11 acte normative, ai de învățat Convenția Europeană a Drepturilor Omului, ai de învățat Declarația Universală a Drepturilor Omului, Constituția României, ai de învățat 4 legi de organizare și funcționare și Statutul Polițistului, Statutul Cadrului Militare și Codul de Etică. Pe lângă asta e și logică. Super. Și mai e acum și varianta, în cazul în care ești candidat la Academie de Poliție, poți să optezi ca în cazul în care nu ai nota suficientă să ocupi un loc în cadrul Academiei, dar, atenție, peste minim nota 6, să fii repartizat automat într-o școală post-liceală a Ministerului Afacerilor. Asta e introdusă foarte recent și lumea trebuie să știe lucrul ăsta. Doar de un an de zile s-a modificat. Deci, practic, chiar dacă pici la Academie, dacă pici cu o notă peste nota 6, tu ai garantat un loc la post-liceală dacă iei proba medicală ulterior. Ideea este că de multe ori lumea vorbește despre Academia de Poliție, școlile de poliție, fac așa un balans între ele destul de mare și că nu am putut să merg să dau la ofițeri, că am dat la subofițeri, că ofițerii sunt nu știu cum, că subofițerii sunt nu știu cum. Eu mă bucur că am spart oarecum acest mit, dacă ți-aduci aminte, în cadrul Academiei de Poliție, când am fost președintele Asociației Studenților din cadrul Academiei de Poliție Alexandru Ioan Cuza, și am făcut primul schimb de experiență tocmai din cauza acestui mit. Că la subofițeri se pregătesc în nu știu ce fel, mult mai slab din punctul de vedere al celor care sunt în cadrul Academiei de Poliție și că la Academie este nu știu ce nivel ridicat. Într-adevăr, materia este mai mare, dar și la școlile de subofițeri profesorii sunt destul de angrenați și mai ales pe partea practică lucrurile stau destul de bine. Ei bine, când am făcut schimbul de experiență, dacă ți-aduce aminte, și am luat practic elevii de la Fălticeni și am adus în cadrul Academiei, și de la Academie am dus în cadrul școlii de la Fălticeni, au văzut că pregătirea este foarte bine organizată și foarte bine pusă la punct. Dar trebuie să subliniem că nu toată lumea vrea direct la Academie. Asta este ideea. Nu toată lumea poate să se ducă la Academie. Sunt mulți care, din cauza situațiilor pe care le au acasă, din cauza perspectivei ca și carieră. Și mai e ceva, durata de școlarizare, că la școală acum este un an de zile, la Academie 3 ani. 3 ani. Și dacă ai o familie sau dacă ai un job sau poate ai deja 30 de ani, poate nu-ți mai vine să stai încă 3 ani de zile undeva, plus că la școală stai un an de zile și jumătate stai în practică. Deci, practic, cam 6-7 luni ai sta cazat. Și e mult mai practic pentru anumite situații, într-adevăr. Dar, spune-mi, te rog, cum vezi tu, unde poate să fie plafonat un agent, unde poate să fie plafonat un ofițer? De ce crezi că ar fi indicat toată lumea să meargă spre Academia de Poliție sau spre școala de agenți? Unde ai îndruma candidații? Primul rând, ar trebui să se gândească la ce tip de muncă vor să facă. Dacă vor muncă operativă, să patruleze, să interacționeze cu lumea, într-adevăr, la școală ar fi mai bine. Pentru că de acolo mergi în zona de ordine publică, fie că vorbim de jandarmi, poliție sau poliție de frontieră, și acolo interacționezi foarte mult cu mediul operativ. Dacă te vizezi având funcții de conducere pe termen lung, e mai ușor cu Academia de Poliție. Dar asta nu înseamnă că dacă intri la școală te blochezi acolo, pentru că sunt examene de trecere în corpul ofițerilor, care se organizează la 2 sau la 3 ani de zile și poți din agent să devii ofițer. Numai că trebuie să aștepți câțiva ani. Așa că alegerea, în primul rând, după cum am discutat adineauri,
este legat de cât de mult ai vrea să fii școlarizat. A doilea criteriu ar fi ce tip de muncă vrei să faci. Fiindcă de regulă școlile dau pentru operativ, în timp ce Academia de regulă dă pentru birouri. Cam asta ar fi principala diferență. Sincer, eu unul în drum, lumea să meargă acolo unde simte că ar vrea să facă munca respectivă. Fiindcă nu e garantat că o să te transferi în primul an. S-ar putea să stai 2-3 ani de zile acolo. Da. Și dacă este tot să stai 2-3 ani de zile într-un loc, du-te unde ți-ar plăcea măcar să stai. Și după aceea rezolvi un transfer și te duci în altă parte, o mutare în interesul serviciului și te duci în altă parte și te duci undeva unde este mai bine. Candidez la Academia de Poliție Alexandru Ioan Cuza. Da. Reușesc. Super. Sunt în cadrul Academiei și după o lună, 2, 3, un an, îmi dau seama că nu-mi place. Ok. Vreau să plec. Ce se întâmplă? Sunt obligat, am o perioadă contractuală, sunt obligat să rămân în Ministerul Afacerilor Interne, dacă da, cât timp, cum pot să părăsesc și ce cheltuieli am dacă părăsesc instituția. Nimeni nu te ține cu forța. Asta este clar. Într-adevăr, dacă pleci, va trebui să plătești școlarizarea până la momentul respectiv. Adică, dacă tu pleci fix a doua zi după jurământ, din diferite motive, practic nu plătești nimic. Dacă pleci după un an de zile, vei plăti o sumă aferentă acelui an de zile, care cuprinde mâncarea de la popotă, care cuprinde, nu știu, anumite cheltuieli logistice. Nu știu să zic exact suma, poate 2.000 de euro sau 3.000 de euro pe an, depinde că se mai modifică de la an la an. Dacă pleci în anul 4, plătești 4 ani de școlarizare. Da? În schimb, devii ofițer și stai 2-3 ani de zile în MIAI și pe aceea vrei să pleci, vei plăti mai puțin. De ce? Tu când termini Academia de Poliție, semnezi un angajament de 10 ani de zile să fii angajat în Ministerul Afacerilor Interne. Tu dacă pleci după 3 ani de zile, din școlarizare ți se scad 30% din cheltuieli, proporțional celor 3 din 10 ani. Dacă pleci după 9 ani de zile, vei mai plăti doar 10% din școlarizare. Deci singura taxă pe care o plătești pe lângă faptul că e timpul, dacă ai stat și ai stat acolo în Academie, este și partea de bani, care este proporțională cu cât rămâi în Academie. Ideea este că am pus această întrebare pentru că cred că foarte mulți se întreabă că poate nu-mi place, nu o să rămân acolo. Ce se întâmplă? Și am avut discuții cu foarte mulți candidați, chiar și părinți, pe această temă. Dar dacă mă uit în ultimii ani și dacă facem o statistică în ultimii ani, câți au plecat din cadrul Academiei Poliție, o să vezi că sunt foarte puțini. Foarte puțini. Bun. Păi, e normal. Cel puțin pentru mine, personal, Academia de Poliție a fost cea mai frumoasă perioadă din viața mea. Mi-au oferit N oportunități de dezvoltare. Pe lângă faptul că poți să întâlnești oameni noi, să trăiești cu oameni noi, perioada respectivă de cămin, de cazarmă, nu ai unde să o trăiești, chiar nu ai unde să o trăiești în altă parte. Și noi a fost ultima generație care am făcut tabăra militară la Drajna. Tabăra militară de la Drajna, exact. Acolo o să avem de poveste un podcast întreg. Un podcast întreg cu tabăra militară de la Drajna, da. Cu crucea și cu tot. Dar, pe lângă asta, faptul că ai un regim militar, din punct de vedere, te călește puțin și te face bărbat. Pe lângă asta, ai avut mentori care au fost cu bune și cu rele, dar ai avut foarte multe lucruri de învățat. Da. Trupa de atletism mi-a oferit, trupa de sport din cadrul Academiei Poliției, mi-a oferit N oportunități să merg la competiții internaționale. Trupa de teatru, strict secret, oameni frumoși, am participat la festivaluri naționale, foarte interesant și recomand tuturor studenților care intră în Academia de Poliție să facă parte din acest proiect. Asociația studenților din cadrul Academiei Poliție Alexandru Ioan Cuza, unde cu siguranță m-a dezvoltat foarte mult. Și ne-a deschis și foarte mult perspectivele. Asociația împreună, amândoi practic am gestionat-o, practic asociația ne-a deschis ușile și spre alte asociații din București, am văzut și alte puncte de vedere și veneam cu niște activități educaționale extra foarte, foarte utile. Deci, într-adevăr, Academia de Poliție te dezvoltă foarte mult, pe lângă faptul că partea militară nu e atât de grea. Nu știu, lumea se sperie un pic, dar, sincer, să poți să te trezești dimineața, să poți să fii în stare să-ți faci patul, e asta chiar așa o tragedie. Noi ne-am adaptat foarte repede, deși eu în viața mea nu aveam acea chestie militară în mine, după vreo 2-3 zile deja făceam glume cu colegii din cabană unde stăteam, adică lucrurile erau destul de ok. Și, sincer, la finalul celor 2 săptămâni, cred că au fost 3 săptămâni de Drajna, ne-a părut un pic rău că s-a terminat, pentru că deja intram într-un ritm.
Că noi chiar amândoi am făcut Drajna, am fost în aceeași generație și Drajna ne-a învățat să apreciem puținul, să apreciem grupul, să apreciem forța grupului. Și sincer, într-o lume nebună, cum este cea de acum, în care fiecare țară e pentru ea, să ne unim un pic așa ca români nu ar fi rău. Și poate cei care intră la Academie să înțeleagă că o să-i ridice foarte mult acel regim din Academie. Deci, în calitate de absolvență ai Academiei de Poliție Alexandru Ioan Cuza, recomandăm cu mare drag să fii student în această 100%. instituție. Bun. Ce putem spune despre masterul profesional din cadrul Academiei Poliției? Masterul profesional din cadrul Academiei Poliției. E un proiect nou. Da, e vedeta Meaiului acum, dar foarte multe întrebări. Și exact, tocmai. O să intrăm foarte puțin în amănunt, pentru că o să facem un episod special pe această temă, să răspundem tuturor întrebărilor. Dar vreau să clarificăm câteva subiecte. Principala întrebare care este pusă cu privire la acest proiect este: ce condiție principală trebuie să am pentru a putea participa la masterul profesional din cadrul Academiei Poliției Alexandru Ioan Cuza? Perfect. Pe scurt, 4 ani de zile studii de licență. Atenție! Nu 3 ani plus 2. Cum multă lume mă întreabă. 3 ani la licență cu 2 ani de master. Din păcate nu se poate. Știu că poate o nedreptate. Poate. Eu nu aș lăsa și posibilitatea asta, deși înțeleg și raționamentul Meaiului, dar în momentul actual trebuie să ai 4 ani de zile minimum. Adică medici, ingineri, poate la sport dacă sunt facultăți cu 4 ani, adică orice facultate care are 4 ani de zile la licență, tu o termini și poți da la acest master profesional, după 1 an de zile devii ofițer al Poliției Române. Atenție, doar Poliția Română. Lumea face confuzie. Jandarmeria momentan nu e arondată la acest master profesional, ci strict Poliția Română. Există o limită de vârstă pentru acest master profesional? Nu, poți să dai și la 60 de ani, și la 55, poți să dai atât timp cât poți să treci de proba sportivă, de proba scrisă, de proba psihologică, proba medicală, înseamnă că tu în momentul actual ești perfect apt sau aptă să fii personal al Poliției Române. Și de ce n-ai fi? Nu există limită de vârstă. Super. Bun. Eu am avut la probele sportive, l-am adus pe un domn, Ioan Mocanu, poate vede podcastul, avea 63 de ani, trecea cu brio toate probele sportive. Adică mai bine decât unii candidați. Să audă și cursanții mei că am grupa de master profesional și să le spui și lor. Sper să se uite la podcast. Dar ideea este că domnul era sportiv de o viață, adică în continuare disciplina. Și înseamnă că, băi, la vârsta de 63 de ani, dacă îndeplinești toate condițiile, poți să mergi spre acest master. Nu contează specializarea facultății, da? Nu contează. Deci nu contează această specializare. Multă lume anul trecut a mers, din păcate, pe o confuzie, crezând că doar drept. Și primeam o tonă de mesaje: domnule, trebuie doar să am dreptul, și noi le repetam în continuare, orice specializare. A venit admiterea și am dat dreptate. Deci tu poți să fii la inginerie alimentară, poți să fii la programator, poți să fii medic, stomatolog, nu contează. Ai 4 ani minimum studii de licență și poți da. O a doua întrebare care este foarte relevantă din punct de vedere pentru cei care sunt deja activi în Ministerul de Interne este dacă eu, ca și cadru activ, agent de poliție, subofițer de jandarmi, de pompieri sau dacă am terminat un curs în Ministerul Afacerilor Interne, pot să candidez la acest master profesional? Iarăși o întrebare foarte bună. Momentan, masterul profesional, cel al cărui regulament a fost publicat, e disponibil doar pentru civili. Adică nu trebuie să fie urmat în prealabil o formă de învățământ a MEAI. Inclusiv cei din sursă externă nu pot da, adică care au intrat prin sursă externă. Dar statutul polițistului și legislația în vigoare permite organizarea unui alt tip de master profesional pentru cei care sunt angajați deja în Ministerul Afacerilor Interne, adică agenți care au minim 1 an vechime. Doar că momentan nu se organizează. Legislația permite să se organizeze un master profesional, momentan Academia, din diferite motive, poate bugetare, nu organizează. Și ca să clarific, în momentul actual, admiterea disponibilă pe site și ce o să aibă loc în august, momentan e pentru civili. Așteptăm și noi vești din partea Academiei de Poliție să vedem masterul profesional separat pentru agenți care, atenție, la fără frecvență. În timp ce civilii trebuie să stea 1 an de zile în Academia de Poliție, agenții de poliție care merg la masterul profesional dedicat personalului MEAI
fac la fără frecvență acel un an de zile. Și la final primesc post de ofițer. Deci, practic, suntem în așteptarea unui Exact, așteptăm. nou regulament de admitere. Da, o admitere separată. Separată, strict pentru agenți. Și nu doar agenți, personalul MEAI. Asta e important. Ok. Bun. Sunt candidat și vreau să urmez strict școala de poliție, jandarmerie, pompieri, poliție de frontieră. Ce condiții obligatorii trebuie să întrunesc și din ce dau examen? Examenul este unitar? Am examenul în aceleași materii pentru toate școlile, inclusiv de pompieri? Nu. La pompieri ai de învățat matematică. În rest, la celelalte 5 școli, Câmpina, Cluj, Fălticeni, Drăgășan, Frontieră, ai de învățat aceeași tematică și examenul este unic. Adică, toată lumea primește același subiect, aceeași testare scrisă. Practic, aceleași 90 de întrebări în aceea zi, duminica. Toată lumea primește acea probă scrisă. Bun. La această probă scrisă, tematica este unică, adică ai limba română, engleză, legislație, logică, instituții politice și educație civică. La pompieri ai matematică de clasa 9, 10, 11. Adică e un pic mai greu decât BAC-ul, dar nu foarte greu, nu cu mult peste. Cam asta ar fi diferența de probă scrisă. Care ar mai fi altă... Dacă am nota 7 în clasa 9 la purtare și pe restul anilor am nota 10, da, pot să candidez, sunt eligibil ca și candidat la o școală post-liceală în Ministerul Afaceri Interne? Da, pentru că legislația spune că trebuie să ai media minim 9 pe cei 4 ani de liceu. Deci nu spune că trebuie să ai 9 într-un an anume, ci faci media aritmetică a celor 4 ani și trebuie să fie peste 9. Dacă tu ai 7 și ai 3 note de 10 ulterior, înseamnă 37 împărțit la 5, la 4, da, înseamnă minim 9, și ceva. Deci poți intra cu brio și la academie, și la școli, și la master. Ok, bun, deci am îndeplinind și această condiție. Foarte important asta. În regulă. Și foarte important, nu uita că la școli acum trebuie permis categoria B ori la admitere, ori până la finalizarea școlii. Deci tu trebuie să ai permisul de conducere ori când te înscrii. Dacă nu l-ai, poți să te înscrii în continuare, dar trebuie să-l obții până la momentul când termini școala. Și atenție, nu ți-l plătește școala. Permisul trebuie să ți-l faci rost. Când poți, nu știu, mai bine le iei dinainte, pentru că mai e și practica, mai e și cursurile. Nu știu exact dacă poți să-l faci atunci. Am 28 de ani. Perfect. Vreau să merg la școala de subofițeri de jandarmi sau la școala de subofițeri sau la școala de agenți de poliție. Încă nu sunt hotărât. Pot să mă înscriu la ambele școli? Spui că nu ești hotărât, dar să știi că hotărârea deja este luată. Pentru că nu poți sta la jandarmi și pompieri. De ce? Pentru că OMAI 177 impune o limită de vârstă până în 27 de ani. Dar la Câmpina, la Cluj, la Oradea, adică în zona de poliție și poliție de frontieră, poți da și la 40 de ani și la 50. Aici trebuie să menționăm că și în cadrul Academiei de Poliție. Eu am avut coleg de mai mare de vârstă și trebuie să îndeplinești această condiție de 27 de ani la specializarea jandarmi și facultatea de pompieri. Exact, așa este. La specializările poliție nu mai e limită de vârstă. Nu mai e limită de vârstă. Practic, dacă candidezi doar la jandarmerie ori pompieri după caz, funcționezi după alte acte normative, ești militar când ai finalizat școlile și aici o să intre specialistul în legislație să ne spună puțin mai multe detalii. Care e diferența dintre polițiști și militari, ca și statut, și cum crezi tu că e mai bine și de ce? Aș vrea înainte de asta să te întreb ce părere ai cu eliminarea limitei de vârstă de la poliție și frontieră. Ar fi trebuit să se mențină 27 de ani sau e bine că o plajă mai mare de persoane poate să susțină admiterea și să intre în MEAI? Eu, sincer, nu știu de ce mai există limită de vârstă la jandarmerie și la pompieri, nu? S-a scos la poliție. Adică aici e neclaritatea mea, dar cred că pe viitor va fi reglat acest aspect. Bineînțeles că nu. Nu. Mi se pare anormal dacă eu, la 30 de ani, spre exemplu, vreau să urmez o carieră militară, să nu pot să urmez această carieră militară pentru că, ok, am 28 de ani.
poate n-am fost hotărât până la vârsta de 28 de ani, poate am avut un alt job unde m-am regăsit și acum nu mai regăsesc. Nu consider că cineva la vârsta de 28 de ani este bătrân să înceapă o carieră militară, mai ales, atenție, că tot aducem în discuție și pensionarea la 65, da. Adică o să mai aibă timp să lucreze mult timp de acum încolo. Deci cred că aici trebuie rezolvată problema, să se scoată limita de vârstă la poliție și la jandarmerie și la pompieri, nu să se reducă limita de vârstă la școlile de poliție și Academia de Poliție după caz. Ca să răspund la întrebarea legată de diferența între polițist și jandarm. Sau cadru militar, că jandarmii sunt cadre militare. Acum, sunt și diferențe de finețe, diferențe pe care personalul actual al MAI-ului le cunosc, dar pentru cei care se uită la noi în acest moment, o să intru, hai să spunem, principala diferență, și anume, jandarmii nu se pot constitui în sindicate. Asta ar fi o principală chestiune care, într-adevăr, să spunem că se simte. În timp ce polițiștii pot participa la proteste sindicale, desigur, în timpul liber, fiindcă nu au voie să facă grevă, se pot constitui ei în sindicate, pot face parte în Corpul Național al Polițiștilor, în tot felul de asociații de polițiști. Jandarmii nu pot să facă lucrul ăsta. Jandarmii nu se pot constitui în sindicate, jandarmii nu se pot constitui ori în CNP, ori în sindicat normal. Pot face parte din ONG-uri, dar atenție, nu cu caracter sindical. Asta ar fi o principală diferență. O altă diferență, să spunem că ar fi partea de limbaj, avem garnizoană, soldă, adică avem aceste cuvinte care apar în legislație și, bineînțeles, statutul. La polițist este statutul polițistului, legea 360, la jandarm este legea 80, statutul cadrelor militare. Există niște diferențe în materie de anumite drepturi, dar cam 90% sunt la fel. De ce? Pentru că inițial și polițiștii erau cadre militare și prin anii 90, ca să fac așa o mică incursiune în istoria legislației românești, prin anii 90 cam toată lumea era militară pe aici. Și noi am vrut să intrăm în Europeană, super. Și când au venit belgenii și au văzut că e un cadru militar să face buletinul, au zis, mai tăiați un pic din militarie. Așa că legiuitorul nostru, cum foarte bine a făcut și alte țări, au zis, ok, hai să demilitarizăm. Adică să luăm structuri din Ministerul Afacerilor Interne, să le transformăm în structuri civile. Dar au zis, ok, jandarmii îi păstrăm, înființăm jandarmeria, dar și păstrăm așa cum sunt, și pompieri. Dar ce facem cu polițiștii? Pentru că nu aveam o funcție în codul civil sau în nomenclatorul meseriilor de polițist. Așa că s-a înființat funcționar public cu statut special. Și practic polițiștii sunt funcționari publici, adică sunt angajați la stat, ca orice alt angajat la stat, dar au statut special pentru că trag cu arma, au atribuții în urmărire penală, adică au aceste elemente pe care nu orice angajat la stat le are. Și având acest statut special, au și niște drepturi suplimentare. De aceea avem legea 360 și vine cu funcționarii publici cu statut special și statutul cadrelor militare vechi din anul 95, care și-a păstrat rigiditatea limbajului din anii 95. O să observăm că, de exemplu, la școli avem de învățat și statutul polițistului și statutul cadrelor militare și la surse externă. Dacă dai la poliție, sigur ai statutul polițistului, dacă dai la jandarmerie, ai statutul cadrelor militare. Și dacă stai să studiezi pe amândouă, observi că, practic, legea 360 este vărul mai mic al statutului cadrului militare, pentru că a împrumutat cam vreo, 70% din el, dar l-a datat într-un limbaj un pic mai modern. Dar eu ce fac, de exemplu, la pregătire? Eu fac studiu atât pe statutul polițistului cât și pe statutul cadrului militare, în special drepturi și obligații, fiindcă în mare parte sunt la fel. Și nu trebuie să înveți una și a doua, ci le înveți în paralel să fii mult mai eficient. Bun, am vorbit despre Academia de Poliție, licență master, despre școlile de poliție, școlile de jandarmerie. Spune-mi concret, care este diferența dintre un ofițer și un agent? Ce nu poate să facă un agent și poate să facă un ofițer de poliție? De ce m-aș duce spre Academia de Poliție și nu m-aș duce direct spre școlile de poliție? Deci o diferență importantă e că nu poți candida pentru funcții de conducere atunci când ești subofițer sau agent de poliție. Adică poți să ai 20 de ani de operativ, să fii un om super bine pregătit, legislația te limitează să nu ai o funcție de conducere decât la nivel de adjunct șef de post. Atât. Când ești ofițer, poți fi șef serviciu, șef birou, director general, director adjunct, poți să ai toate aceste funcții. Deci asta ar fi cam principala delimitare. Când mergi în operativ, lumea o să vadă că e muncă de echipă
și de regulă nu e o diferență atât de mare între ofițer și agent sau subofițer. Ba din contră, uneori putem să descoperim că subofițerul are mult mai multă experiență decât ofițerul venit din Academie și îl sprijină. Dar, asta este partea de funcții de conducere, să spunem, care poate ar afecta cumva alegerea și ar influența-o. Vreau să intru în Ministerul de Interne. Perfect. Te așteptăm. O să vin. Am Academia de Poliție licență, master profesional, școli. Da. Anul trecut, acum 2 ani, s-au publicat foarte multe locuri prin încadrare prin surse externe. Exact. Efectiv, buluc de oameni. A fost. Foarte mulți candidați au căutat aceste posturi. Rămâneau locurile libere la școli de agenți și de subofițeri. Da. Și erau 20 pe post la încadrarea prin sursă externă. Da. De ce? Pentru că la sursă externă nu mai e școlarizare. Te angajezi direct. Susții examenul și la o lună, 2 te cheamă luni la locul de muncă. Vei face o formă de școlarizare, ceea ce se cheamă curs de inițiere în carieră, dar îl faci ulterior. Dar nu mai stai 1 an de zile. Nu mai stai 3 ani de zile sau 4 ani. Iar cei care au familie, care poate au obligații familiare, au 2 copii acasă sau 3 sau au tot felul de situații personale, poate lor nu le convine să stea 1 an de zile plecați, fără salariu, în București sau la Cluj sau la Câmpina și susțin un examen de sus externe la ei în localitate. Și, într-adevăr, preferă să meargă pe poate poziții care nu aduc aceea satisfacție profesională. De exemplu, în loc să vină la Academie și să meargă în zona operativă, să coordoneze echipe, merg la secretariat. Dar merg la secretariat la ei acasă. Și le convine mult mai mult din punct de vedere financiar, din punct de vedere al timpului implicat și a resurselor implicate. Dar să știi că e mai grea admiterea la sursă externă față de școli la multe din concursuri. Și a fost acest buluc pentru că, practic, cam toate structurile din MAI au angajat. Adică și jandarmeria, și poliția, și frontiera. Practic, nu cred că a existat un județ să nu fi lansat aceste concursuri prin surse externe, unde a fost o grămadă de oameni candidați. Da, nu știu. Părerea mea este că la aceste locuri s-au îngrămădit foarte mulți candidați pentru că nu cred că au avut informația corectă. E clar, mulți au familii, odată. 2, au mers spre locul știut dinainte. Mă duc în Piatra Neamț, candidez pe locul din Piatra Neamț și rămân acolo. Și știi că ai prins acolo. Nu ai repartiție în funcție de medie. Cred că din frica aceasta de a fi repartizat în altă parte și de școlarizare. Dar ce nu știau foarte mulți candidați, eu vorbesc de cei care au trecut prin pregătire cu mine, din pregătirea cu mine, sportivă, este că școlarizarea nu mai era atât de mare la școlile de agenți. Adică dacă înainte era 2 ani, unde aveai 2 luni de practică în 2 ani de zile, acum era de 9 luni de zile și 6 luni de practică. Da. Adică dezavantajele nu mai erau atât de mari. În total sunt 11 luni dacă pui și examenele finale. Da, lipseai 3 luni, 4 luni de acasă. Da. Cred că merita efortul decât să te bați cu 20 pe loc și să renunți la visul tău de a urma o carieră în Ministerul de Interne, Ministerul Afaceri Interne, și să mergi la școală. Și mai e ceva. Când se publică anunțul de sursă externă, se publică și într-o lună și jumătate ai proba scrisă. Bun, ai spune, domnule, sunt 45 de zile de învățat. Da, dar ai învățat 42 de acte normative la ordine publică. Ai de învățat tot codul rutier. Ai de învățat codul penal. Ai de învățat o grămadă de legi. Nu am învățat eu într-un an la Academie cât au avut ei de învățat într-o lună, în condiții care nu veneau pe background juridic. Și, într-adevăr, la ordine publică a fost destul de greu, mai ales că la pregătire era destul de dificil și pentru ei și mai mult făceam grile, fiindcă n-ai ce să faci într-o perioadă atât de scurtă de timp, făceam sinteze, dar principal era partea de grile, ca să se obișnuiască cu materia și să aibă acest exercițiu, ca la șoferie, știi, ca la examenul teoretic de la proba scrisă. Și da, într-adevăr, asta cu sursă externă e o loterie, sincer. Nu știi când se scoate, nu știi câte ai de învățat, nu știi ce tip de examen va fi, dacă va fi cu 3 variante sau cu 4 sau cu 5. La școală, cum foarte bine zici, măcar e predictibil. Știi că va fi, știi tematica, la fel și la Academie, poți să te pregătești și pentru la anul și peste 2 ani.
La surse externă, uite și tu acum cu bugetul țării și cu toată situația economică, noi nu ne pricepem, dar vedem consecințele. Anul ăsta clar nu va fi sursă externă. Poate să spunem idilic, poate la final de an, dar nu cred. Și abia la anul, de la jumătatea anului viitor încolo. Dar iarăși nu e garantat. S-ar putea să zică, domnule, știi ceva? Mai înființăm o școală sau crește numărul de candidați. Nu știi. Sursa externă este o loterie. Așa o văd și eu ca și tine și cred că mulți și-au pierdut speranța după concursurile acestea și eu îi îndrum pe această cale spre școlile de poliție, jandarmerie, pompieri, poliție frontieră și așa mai departe, că consider în continuare că este o variantă foarte bună dacă nu poți să stai foarte mult timp plecat de acasă. Exact. Și foarte important că la școli primești o perioadă de tranziție. Adică nu intri din prima în pâine. Adică tu înainte erai angajat la o firmă de contabilitate și brusc iei un examen de sursă externă și lucrezi în MAI. E un șoc acolo și s-ar putea să nu te adaptezi din prima. Când intri într-o școală și tu știi foarte bine că ai terminat Fălticeni sau la academie, îți faci un cerc de prieteni, un cerc de cunoștințe. Începi cu dreptul și ai o perioadă de acomodare. Și până să începi să lucrezi în MAI, deja știi specializările, îți faci un plan de carieră și merită anul ăla să stai, măcar un an. Pentru că îți deschide mai multe orizonturi. Pe lângă faptul că ai mai multe specializări, mai multe lucruri unde poți să te duci. Sincer, din punctul meu de vedere, resursa externă ar trebui să fie ultim resort și chiar dacă ai și 35 de ani sau 40, du-te la școală. E un an de zile, du-te și, cum ai zis foarte bine, jumătate din perioada asta aproape e în zona de practică, deci te întorci acasă, du-te la școală, înveți bine, poate nimerești la DGA, la DGPI, la ordine publică, nu știi, adică ai specializări mult mai multe și e mult mai ok din punctul meu de vedere. Pe lângă faptul că sunt și profesori foarte buni. Cred că cu acest episod chiar ne-am atins scopul că am punctat în mare cum poți să fii admis în cadrul Ministerului Afaceri Interne și avem Academia de Poliție, să le recapitulăm, licență, după aceea master profesional, avem școli și sursa externă. Sursa externă. Super! Eu sunt convins că a fost de bun augur. Sper că după acest episod să primim întrebările și să răspundem la ele în următoarele episoade. Da. Și în următoarele episoade ne propunem să luăm etapizat fiecare admitere în parte și să discutăm mult mai aplicat pe ea. Ce probe, cum pot fi depășite, ce sfaturi avem pentru ca candidatul să vadă în perspectivă această admitere, când ar trebui să apuce de învățat, de studiat, de sport, poate chiar de, după cum discutam, de bareu medical și facă analizele, dar o să intrăm mult mai aplicat în episoadele următoare pe aceste admiteri, pe fiecare linie în parte. Și aș vrea și eu să le adresez un mesaj. Uitați-vă la aceste podcasturi, pentru că noi nu am avut aceste surse de informații în trecut. După cum vă spuneam, eu mergeam la o ușiță de lemn, băteam la ușița, mi se deschidea și spunea n-avem admitere și mi închidea la loc. Și așa am fost câteva săptămâni la rând, la IPJ-ul de la mine din municipiu, până când mi s-a dat o foaie, ia și pregătește dosarul. Acum este online, ne aveți pe noi și înainte să vă comentați acest drum, urmăriți acest podcast, spuneți-ne întrebări și o să înțelegeți cum trebuie să vă pregătiți. Ce școală sau academie, sau dacă dați la academie, cu ce să începeți, care sunt primii pași, învățați de la oameni care au trecut prin acest proces, avem poze din academie, poze de la jurământ, avem poze cu asociația, deci învățați de la oameni care au trecut prin ceea ce o să treceți voi, că vă înțelegem perfect, și odată ce aveți aceste informații, sigur plecați cu un mare avantaj față de poate ceilalți cursanți care încă se informează din alte surse sau cine știe de pe unde. În următoarele episoade vă promit că o să avem și studenți ai Academiei de Poliție invitați și foști studenți și actuali colegi, absolvenți ai școlilor de poliție. Încercăm să aducem foști comandanți ai școlilor, să invităm poate și colegi care se ocupă de recrutarea strict în Ministerul de Interne și în Ministerul Apărării Naționale după caz, să putem să fim mult mai aproape de voi, să înțelegem mai bine acest proces de admitere. Până episodul viitor, stai aproape de noi, dar nu uita să te pregătești că nu știi când admiterea bate la ușă. Exact. George, mulțumesc mult! Mulțumesc mult, Andrei, a fost genial, de-abia aștept și următoarele episoade.